Domnul să fie binecuvântat, slăvit și onorat în veci. Amin. Ne bucurăm și de această zi, pentru această minunată oportunitate pe care Domnul ne-o dă în fiecare zi, să-L recunoaștem, să-L slujim și să binecuvântăm numele Domnului. Amin. În Psalmul 103 spune așa de frumos, binecuvintează suflete pe Domnul și tot ce este în mine să binecuvinteze numele Lui Cel Sfânt. Amin, amin. Binecuvintează suflete pe Domnul și nu uita niciuna din binefacerile Domnului. Preamărit să fie El. Domnul ne-a făcut bine la tot și astăzi. Domnul și-a întins mâna peste noi, peste casele noastre. Și acum spune David în 124, ne-ai fi de partea noastră, Doamne, de mult ne-a fi coborât în țărâna pământului. Dar mulțumim Domnului că El s-a murat de noi, că El nu ne-a dat pradă și sufletul nostru a scăpat din lațul păsărarului, așa cum pasărea se vede liberă. Slăvit să fie Domnul! Amin. Fie ca Domnul să binecuvinteze inimile noastre în această zi. Amin. Și cu toți în dimineața aceasta să avem inimi bune. Amin. Versetul 3 care mi-a atras atenția din Psalmul 127, aș vrea să vă spun câteva gânduri. Cu privire la noi ca părinți, copii, cum este Azaria, eu nu știu ce înseamnă. Însă, ascultați, s-au făcut studii. Atunci când citesc mamele când sunt însărcinate din cuvântul Domnului și se hrănesc cu lucruri frumoase, pozitive, cu credință, cu bucurie, cu cântări de laudă, copilul este liniștit în pântecele mamei. Pe lângă lucrul acesta vine o amintire în care am fost la Botoșan, la o binecuvântare de copii și spunea fratele Cătuna în cuvintele lui așa: nu găsea o leac la un copilaș care a fost dus la binecuvântare chiar. Nu-i găsea o leac. Părinții s-au pocăit, au fost botezați și sora a născut. Și nu putea, nu știa pentru care motiv plânge copilașul. Și Domnul îi dă o lumină unui frate și zice: când ai fost însărcinat, cum te-ai comportat? Se fuma în casă la voi? Da, se fuma. Fă experimentul ăsta, du-te într-un loc unde fumează și du-te cu copilul. Dragii mei, s-a dus cu copilul într-un loc unde se fumează. Și cum a simțit gustul, mirosul de acele, cum a simțit mirosul, nu gustul, copilul s-a oprit din plâns. Și știi ce a zis? Copilul acesta a fost obișnuit cu fum. Aș vrea în această zi, pentru noi toți care ne aflăm aici, părinți, să obișnuim copiii noștri cu casa lui Dumnezeu. Amin. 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 Să-i obișnuiești de mici în casa lui Dumnezeu. Și când vor face un lucru greșit, își vor da seama că au greșit și că au păcătuit împotriva Domnului. Spune cuvântul Domnului, versetul 3, iată, fiii sunt o moștenire de la Domnul. Uitați-vă ce moștenire i-a lăsat acele fetițe care ajunge în casa lui Naaman. Știți care a fost moștenirea acestei fetițe? Să fie mulțumitoare. Să fie mulțumitoare, să nu fie pretențioasă, mofturoasă, să fie mulțumitoare lui Dumnezeu. Putea să cârtească, putea să spună: Dumnezeu a ascultat rugăciunea părinților mei pentru că a fost adusă aici, fără voia mea, în casa lui Naaman, să fiu slugă, să stau pe lângă stăpâna mea. Dumnezeu a ascultat rugăciunea părinților mei, chiar rugăciunea mea. Dar uitați ce spune ea, când a văzut că stăpânul ei și stăpâna ei, parcă în casa lor era problemă, familia lor, chiar dacă aveau de toate și aveau un nume, era un general, un om cu vază, totul se stingea
în fiecare zi orice speranță în viața lor. Dar vine cu un cuvânt, fetița aceasta, mărit să fie Domnul, și-a deschis gura, prinde o lumină. Și aud părinții, și aud oamenii aceștia, că în Israel e posibil să mă vindec de lepra mea. Omul ăsta crede și știi ce face el? Toată povestea acestui om, când s-a dus în Israel și omul acesta a căpătat vindecare. Dar din pricina cui? Din pricina acestei fetițe mulțumitoare care și-a deschis gura să binecuvinteze pe Domnul. Slăvit să fie Domnul! Mă gândesc ce moștenire a lăsat părinții lui Daniel. Știți care a fost moștenirea pe care părinții au lăsat-o lui Daniel? Să te păstrezi curat. Oriunde vei fi. Pe ce pământ vei călca? Dacă vei rămâne în Israel, în Ierusalim, de vei fi dus în robie, un lucru să ții minte, să te păstrezi curat. Să nu dai mâna cu păcat. Așa spune cartea Proverbe, capitolul 22. Învață pe copil calea pe care trebuie să urmezi și când va îmbătrâni, nu se va abate de la ea. Erau două mame, erau două, o bunică și o mamă, Lois și Eunis. Cu atâta gingășie, cu atâta curăție, cu atâta dragoste l-au crescut pe Timotei și l-au învățat să se păstreze curat, să fie folositor lui Dumnezeu, să se apropie de Domnul, să-L iubească pe Dumnezeu, să-L caute pe Domnul, să-I dea floarea tinereții Lui, să nu-și dea vlada femeilor, să nu apuce să consume alcool, să nu ia pe drumuri stricate, ci să-L cunoască pe Domnul, să-L slujească pe Dumnezeu. Măriți să fie Domnul, ce moștenire frumoasă a lăsat aceste femei. Măcar că erau necăjite, măcar că aveau probleme, dar Dumnezeu care cunoștea viitorul acestui tânăr și a pus pe lângă el un om al lui Dumnezeu, pe Apostolul Pavel, unde spune cuvântul Domnului, acolo la Timotei, pe tine însuți, păstrează-te curat. Păstrează-te curat. Dacă vrei să fii un vas folositor stăpânului, spune Apostolul Pavel, păstrează-te curat. Dorit să fie Domnul, Daniel s-a hotărât să nu se spurge. Dragii mei, aceasta menirea părinților, a taților, a mamei, ca să poată să-și îndrume copiii să se păstreze curați într-o lume murdară. Doamne, binecuvintează! Apostolul Pavel spune în 2 Corinteni, capitolul 1, auzi ce spune, așa de frumos îmi place cuvântul Domnului, versetul 12. Lauda noastră este mărturia pe care ne dă cugetul nostru că ne-a purtat în lume și mai ales față de voi cu o sfințenie și curăție de inimă date de Dumnezeu. Bizuind de noi nu pe înțelepciune lumească, ci pe harul lui Dumnezeu. Amin, amin. Era aproape de clipa morții la noi. Spune Scriptura în un împărat, capitolul 2, lucrul acesta pentru cine vrea să urmărească cuvântul Domnului. Se apropia de clipa morții David. Și David era conștient de faptul acesta. Ați văzut când moare cel drag și până să moară, îl întrebăm sau avem în imaginea noastră cuvinte, ultimele cuvinte. Și David a vrut să moară liniștit. Să nu fie vinovat înaintea Domnului. Și de ultimele sfaturi. David nu spune, ultima mea dorință, nu știu care să fie. Să mă înmormântați cu cutare, să aduceți lăutarii cu tare, așa și mai departe, să-și organizeze propria lui înmormântare. Nu! El avea în vedere viitorul copiilor, pentru că el era sigur de mântuirea lui. Aceasta e cel mai important pentru oameni. Și zice cuvântul Domnului, îl sfătuia pe Solomon, păzește poruncile Domnului, umblă în căile Lui. Păsește legea Domnului, poruncile Lui, hotărârile Lui Dumnezeu și învățăturile Lui, după cum e scris în legea Lui Moise. Ca să izbutești
în tot ce vei face și încotro vei merge. Și pentru ca Domnul să împlinească următoarele cuvinte pe care le-a rostit pentru mine, dacă fiii tăi, auziți, vor lua seama la calea lor, umblând cu credință și înaintea mea, din toată inima lor, din tot sufletul lor, nu vei fi lipsit niciodată de un urmaș pe scaunul tău de domnie. Slăvit să fie Domnul. Amin. Asta da, Părinte. Asta da, om al lui Dumnezeu. Asta da, om care și la moarte, ultimele sale cuvinte, era cu cuvintele lui Dumnezeu în gura lui și cu învățătură pentru copiii lui, pentru a-L cunoaște în mod personal pe Dumnezeu, preamărit să fie numele Domnului. Ne dă un exemplu și Dumnezeu a vrut să dea un exemplu poporului lui Israel cu fiul lui Iecab. Ați găsit în Ieremia capitolul 35 despre recabiții aceștia? Dumnezeu a vrut să arate lui Israel că Israel avea proroci, avea legi, avea oameni ai lui Dumnezeu. Într-una Dumnezeu le-a vorbit ca un tată copiilor lor să-L asculte, să-L cunoască pe Dumnezeu, să fie deosebiți de oamenii de afară. Dar oamenii aceștia n-au ascultat. Și ia niște oameni pe recabiți unde spune cuvântul Domnului în Ieremia capitolul 35 ca să le arate ce le-a învățat tatălor. Ce sfatul le-a dat și cum le-a fost model. Că pot să dau sfatul copilului meu, fiicei mele, dar eu să nu trăiesc lucrul acela. N-are valabilitate. Nu-i valabil. Dacă eu ca tată, eu nu sunt model, îndrumător pentru copilul meu, niciodată copilul meu nu se va ridica la standardul pe care eu aș vrea să se ridice copilului. Sau să nu ceri copilului tău lucrul pe care tu nu-l faci. Să nu ceri. Mă refer în lucrurile spirituale. Fiii lui Recab erau niște oameni cu respect față de părinți. Și spune cuvântul Domnului așa de frumos. Domnul îi spune, cuvântul Domnului spune către Ieremia, du-te într-una din chilii, că locuiau în chilii, nu locuiau în casă. Asta era porunca tatălui. Zice, du-te, adu-i în casă, într-una din chilie, adu-i în casa Domnului și te-le vin să bea. Și așa au făcut. S-au dus să-i aducă pe fiii lui Recab, să-i pună în casa lui Dumnezeu și să le dea vin, să le bea. Și au zis ce spun ei, tinerii aceștia, copiii aceștia. Noi ascultăm tot ce ne-a poruncit Ionadab, fiul lui Recab, tatăl nostru. Nu bem vin toată viața noastră, nici noi, nici nevestele noastre, nici fiii noștri și nici fiicele noastre. Și auzi ce le spune Dumnezeu. Așa vorbește Domnul. Du-te și spune fiilor oamenilor și lui Iuda, locuitorilor Ierusalimului, nu voiți să luați învățătură ca ascultați de cuvintele mele, zice Domnul. Cuvintele lui Ionadab, fiul lui Recab, a poruncit fiilor săi să nu dea vin, să fie păzit. Să nu păcătuiască împotriva templului lui Dumnezeu, adică. Nu ce intră în gură, spurcă pe om. Dar dacă păcătuim împotriva templului lui Dumnezeu, frații mei, spune cuvântul Domnului, pe acela va nimici Dumnezeu. Că voi sunteți templele lui Dumnezeu. Amin. Și Duhul lui Dumnezeu locuiește în voi. Slăviți să fie numele Domnului. Abia consuma alcool, păcătuiește împotriva templului. Păcătuim împotriva lui Dumnezeu. Lucrurile din lume, strânse în inimile noastre, adunate, păcătuim împotriva lui Dumnezeu, noi păcătuim împotriva timpului. Domnul să se îndure de noi și să ne păzească El. Ce frumos sfătuiește acest om, David, pe Solomon, să se păstreze curat, să-și păstreze viața curată, ca să fie folositori lui Dumnezeu. În Noul Testament, în 2 Timotei, 2, versetul 21, și vreau să citim cuvântul acesta ca să avem și bază biblică, nu că nu știți, dar vreau să avem bază biblică. Dacă cineva se curăță, va fi un vas de cinste. Amin.
sfințit, folositor stăpânului său, destoinic, auziți, pentru orice lucrare bună. Apostolul Petru, capitolul 3, versetul 2, auziți, când vă vor vedea felul de viețuire de traiul vostru, auziți cum? Curat și în temere. Curat și în teamă de Dumnezeu. Asta dorește Dumnezeu de la noi, de la fiecare. Să fim și să ne păstrăm curați. Cuvântul Domnului vorbește despre Iov. Omul acesta spune Scriptura despre el că era temător de Dumnezeu, se abătea de la rău și era curat la suflet. Ferice de cei cu inima curată, căci ei vor vedea pe Dumnezeu. Ce moștenire frumoasă, ce cuvinte minunate. Nouă ca părinți ne revine lucrul acesta, dacă vreți, datoria aceasta. Spune cuvântul Domnului în Efeseni, capitolul 6, dar voi, părinților, nu întărătați pe copii la mânie. Și m-am gândit, cum? Era normal pentru Iosif să fie alintatul tatălui. Să fie cel care stă lângă tata. Era normal pentru Iosif. Pentru că nu era ca frații lui. Nu era ca ei. El era diferit. El nu vorbea ca ei. El nu făcea ce făceau ei. Tot venea și spunea felul de comportament al fraților lui. Nu întărătați pe copii la mânie. Adică, știi ce am înțeles? Să nu cumva noi, prin lipsa de înțelepciune, cumva îi facem geloși pe copii. Să nu-l faci gelos pe copilul tău împotriva copiilor tăi. Să nu-i faci geloși. Să fii foarte atenți. Știți că intră gelozia de mici? Și nu odată am zis, a, tu iubești mai mult pe cutare. Pentru că ți-arăți afecțiunea și mai aproape de el. Îl alinți mai mult, îl plimbi cu mașina, îi mai cumperi câte ceva. Dragii mei, trebuie să fim foarte atenți. Să nu existe lucrurile acestea și să nu lucrăm la gelozia copiilor fără să ne dăm seama. Luați seama să nu întărătați pe copii la mânie. Doamne ajută-ne la aceasta. Ce moștenire frumoasă a lăsat acești părinți. Învață pe copil calea de mic. Calea pe care trebuie să urmeze și când va îmbătrâni nu se va bate de la ea. În Psalmul 78 toți evreii și noi toți care suntem credincioși lui Dumnezeu, avem obligația aceasta să le facem de cunoscut pe Dumnezeu. Amin. Auziți Psalmul 78, ce spune versetul 3? Ce am auzit, ce știm, ce ne-au povestit părinții noștri, nu vom ascunde de copiii lor, ci vom vesti neamului de oameni care va veni laudele Domnului, puterea lui și minunile pe care le-a făcut el. El a pus o mărturie în Iacov, a dat o lege în Israel și a poruncit părinților noștri să-și învețe în ea. În ce să învețe? În legea Domnului. Amin. Doamne, binecuvintează. Lasă ca moștenire viață de pocăință și să nu treacă peste cuvântul lui Dumnezeu. Amin. Ce seamănă omul aceea va se cera. Dacă vei semăna în inima copiilor viață de pocăință, cuvântul lui Dumnezeu, așa cum am citit în Psalmul 78, versetul 7, auziți? 6. Când se vor face mari să vorbească despre ea copiilor lor, adică copiii la rândul copiilor lor, versetul 7, pentru că aceștia să-și pună încrederea în Dumnezeu, să nu uite lucrările lui Dumnezeu și să păzească poruncile lui. Amin? Amin. Să lăsăm ca moștenire copiilor noștri o viață curată, o viață de pocăință și să învățăm să nu treacă peste cuvântul lui Dumnezeu. Amin. Să nu treacă peste Evanghelie. Știi ce spune Domnul cu privire la Avraam? Căci eu îl cunosc pe Avraam. Îl știu pe Avraam. Și că are să poruncească cui? Fiilor lui după el. Ce să facă? Să țină viața de pocăință. Amin. Să nu le rupă inima. Să țină calea Domnului și legea lui Dumnezeu, preamărit să fie Domnul. Poate spui, da, mulți copii, e greu. În Cartea Faptele Apostolilor, la capitolul
21 este scris acolo despre o familie și despre un slujitor. Și un slujitor nu stătea mereu acasă. Acolo îl arată pe Filip. Și zice cuvântul Domnului că avea 4 fete fecioare. Amin. Care stăteau în rugăciune și proroceau. Mamă care ești aici, pune genunchii cu copiii tăi. Învață-i să se roage lui Dumnezeu. Amin. Tată care ești aici, ești preot, așa cum am auzit. Învață copiii tăi să se roage singuri. Zidește altare împreună cu ei. Seamănă ca să poți să cera binecuvântări. Să nu poți suferi. Să-l ajungi la suferință, la necaz, la durere, să te duci după ei, să umbli la circă de poliție sau la alte părți mai rele. Domnul să se îndure. Amin. Cum avea timp această femeie și de mâncare și de spălat și de călcat și să-și îngrijească soțul, să știe să se comporte cu el ca un slujitor? O vorbă dacă i-ai spus. Așa cred că sunt și toți frații care slujesc. Dacă inima lui nu mai e bună în momentul când a ieșit din casă, el nu poate să slujească. Nu poate sluji. Nu poate să mimeze, să fie un fățarnic. Pentru că trădăm cu fețele noastre că nu suntem așa cum trebuie. Domnul să ne ajute. Amin. Și să ne ocupăm de copiii noștri. Amin. Cum nu ne-am ocupat până ziua de azi. Le facem cadouri, nu-i rău. Îi plimbăm, nu-i rău. Îi îmbrăcăm, nu-i rău. Dragii mei, mai mult decât aceasta este învățătura despre Dumnezeu. Amin. Învățătura despre cuvântul lui Dumnezeu. Și Dumnezeu să ne binecuvinteze la lucrul acesta. Învață pe copil să cugete nu la lucrurile murdare. Imaginile pe care copiii le văd rămân stocate aici în capul creierului. De ce vede la televizor? De ce vede la școală? De ce vede în lumea aceasta? Dar dacă îi vei învăța să cugete la cuvântul Domnului în Proverbe 16:20, vor găsi adevărata fericire. Cine cugete la legea Domnului găsește fericirea. Cine se încrede Domnul este fericit. Aceasta trebuie să faci tu ca mamă și noi ca părinți. Să-ți înveți copilul să slujească pe Dumnezeu. Să nu treacă peste ce este scris. Să-l obișnuiești, să creezi un obicei frumos de a veni la casa lui Dumnezeu cu bucurie. Domnul să se îndure. Să te cari cu copiii, așa cu greutate chiar. Ți-e milă să-i trezești de dimineață, să duc la școală acum cu ocazia acestei întâmplări și lucrări pe care se face. Copiii stau acasă și au mai mult timp acasă să citească, să se roage. Dar poți să-i aduci la casa Domnului, să nu înturzi, să te chinui cu ei aici, chiar dacă, dar să te bucuri o veșnicie cu ei aici. Se merită aici. Aleluia. Să te chinui. Se merită aici să plângi pentru el, să-i educi. Chiar când te vezi istovit și istovită noaptea, nu plec și nu mă arunc în pat până nu fac rugăciune cu copiii. Să-i încredințez în brațul Domnului. Slăvit să fie Domnul. Aceasta ne-i dorința, frați și surori. Să obișnuim copiii de mici cu Biblia, cu rugăciunea, cu casa Domnului, cu postul. Obișnuiește și cu lucrul acesta. Mama nu se mănâncă astăzi. De unde au știut, de unde a știut copilul lui Avraam, Isaac? Când a zis, tată, dar lemne avem, foc avem, dar jertfa? Ce? Știa de jertfă? Pentru că în casa lor se practica lucrul acesta. Zideau altare în familie. Și se chiar să le facă de cunoscut, așa cum a făcut femeia aceea din 2 Împărați, capitolul 4, care era datoare și a venit datornicul să ia copiii. Și a zis, ce să facă omul lui Dumnezeu? Au ce să facă? Adună copiii în cămăruță. Amin, amin. Adună-i, după ce ai adunat vase, adună-i în casă, în cămăruță. Pune genunchii jos, cer lui Dumnezeu să vină un de lemn peste ei. Amin. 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 Așa Dumnezeu a făcut și a lucrat preamărit să fie numele Domnului. Rezultatele, poate nu le vezi acum, dar le vei vedea mai târziu.
Slăvit să fie numele Domnului. Învață pe copil să-L slujească pe Dumnezeu. Învață pe copil să-L caute pe Dumnezeu de bună. Învață pe copil cu casa lui Dumnezeu. Învață să fii punctual. Știi că seriozitatea unui om în afaceri, știți care e? Nu îmbrăcă mintea. Poate și o parte din asta. Seriozitate, punctualitate. Știați lucrul acest? Păi, Dumnezeu, am zis la ora 10 ne întâlnim la strada D. Păi dumneata mă sunt la 10 jumate că ajungi la 11. Nu ești un serios, pa, la revedere. Cu cât mai mult înaintea lui Dumnezeu, că știi că El vine aici, înaintea ta și înaintea mea. Voi v-ați gândit că El vine înaintea noastră în adunare, frațile? Și se uită Dumnezeu după unul, după altul, n-a ajuns, dar știu că vine. N-a ajuns, dar știu că vine. Face parte din viața mea de pocăință. Să fii punctual, să fii un om serios. Doamne ajută-ne la aceasta. Învață pe copii lucrurile acestea să trăiască curat, să-L iubească pe Dumnezeu, să fie mulțumitor. Avem copii pretențioși, haide să recunoaștem. Dacă nu e de la firma cu tare, eu nu pun. Ați văzut copilași de 5 ani, de 7 ani care fac asta, eu am văzut. Și am zis, de-aș fi în locul tău, a schimbat foaia. Ce anume? Păi la asta, la fata asta mare, la copilul tău mare, eu nu aș mai da atâția bani pentru că e de firmă. O să îi întorc foaia, să-i cumpăr altceva care nu e de firmă. Și nu vrei să porți treaba ta. Tu te desculță. Tu te desculță. Va ști să aprecieze. Va ști să fie mulțumitor. Va ști să aprecieze părinții. Munca lor. Va ști să aprecieze și pe cei de lângă el. Pe copii, frații lui. Doamne, binecuvintează. Să fie mulțumitor. Să-L iubească. Să fie smeriți. Să fie smeriți. Cu Dumnezeu, cu viața lor, să trăiască în smerenie înaintea lui Dumnezeu. Cele mai mari pagube în familie, în slujire, se face din pricina mândriei și aroganței, dar un duh smerit, o inimă smerită, ascultați, capătă aprecierea lui Dumnezeu. Slăviți să fie un... Nu, e numai... Eu știu, geaca aia, cu mare putare. Ce suntem la școală? Semipatrie, îi spunea unul. Sau altceva de genul ăsta. Eu nu-mi cumpăr sacoul ăla, că mai are și putare. Duhul de mândrie să plece. Amin. Să rămână Duhul de smerenie. Să rămână unde lemnul lui Dumnezeu peste noi. Și dacă ai ce îmbrăca, mulțumește Domnul. Amin. Dacă ai ce mânca, mulțumește Domnul. Amin. Slăviți să fie numele Domnului. Spunea odată o mamă unei fetițe, zice, a venit păstorul într-o zi la ei acasă, fără să anunțe. A zis, am venit să fac o rugăciune specială pentru voi, pentru că nu v-am mai văzut de multă vreme în casa lui Dumnezeu. Și Domnul mi-a vorbit în timpul slujbei, nu m-am dus acasă, mi-am luat soția și am venit la voi să facem o rugăciune. Mama împreună cu fetița, erau acasă și... Zice fratele păstor, aduc cartea să citesc din ea. Să citim un cuvânt și apoi să facem rugăciune. Și mama trimite copilul, auzi, du-te, ia cartea aia pe care noi o iubim cel mai mult și a voie să ne rugăm Domnul. Ce credeți că a adus? Un Neckerman. Un Neckerman unde se uita și mama și fiica în fiecare zi să se uite ce rochi, ce pantaloni, ce cămăși, ce încălțăminte. Când a adus, a făcut-o de rușine. Ce să amen la ce aveți de ceva? Fie ca Domnul să ne ajute să semănăm în inima lor. Viața de pocăință. Să-L iubească pe Dumnezeu. Să-L iubească casa lui Dumnezeu. Să învățăm să se roage Domnului. Să învățăm să caute pe Domnul. Să învățăm să postească chiar. Să învățăm să fie mulțumitori. Să fie smeriți și nu în ultimul rând, dragii mei, să se păzească curați. Amin. Să se păstreze curați. Dacă vrei și vreți și doriți, ocupați-vă mai mult pentru copiii voștri. Ocupați-vă de ei.
dați-le teme biblice acasă să citească. Amin. Și după ce au citit, fă-ți timp să întrebi. Ai citit? Ce ai înțeles? Explică-mi ce ai înțeles ca la școală. Și vei vedea cum se va deschide inima pentru Dumnezeu. Mai mult pentru cuvântul lui Dumnezeu, pentru casa Domnului, pentru viața de pocăință. Domnul să binecuvinteze familiile noastre. Lucrul acesta nu l-a făcut ei, vorbea Dan de el. Avea cunoștință. Avea cunoștință că copiii lor nu se ridică la standardul cerutului preot. Avea cunoștință. Citiți acolo 1 Samuel, capitolul 3, nu răspăim, pentru că timpul s-a dus. Dar spune cuvântul Domnului că nu i-a oprit. Eu nu înțeleg astfel de părinți când știu că copilul lor face un anumit lucru păcătos și lasă așa să meargă până la capă. Eu nu înțeleg. Domnul să se îndure de noi. Amin. Și să ne binecuvinteze. Și să ne ajute să ne pocăim noi. Amin. Mai întâi, ca părinți. Și apoi, văzând în noi viața de pocăință și pe Dumnezeu, la rândul lor să facă același lucru. Fie ca Domnul să ne binecuvinteze. Amin. Și să fie cu noi cu toți. Amin.